Bună ziua, dragii mei, și bine v-am regăsit! Numele meu este Luminița Câmpeanu, sunt medic primar obstetrică-ginecologie, iar astăzi vom discuta despre prima ecografie în sarcină. Un test de sarcină pozitiv, efectuat corect acasă sau întârzierea menstruației, pot confirma cu o precizie destul de relevantă faptul că ești însărcinată. Așadar, din acel moment, poți programa o consultație la medicul tău ginecolog pentru primul control, în urma căruia se va confirma diagnosticul de sarcină. În mod normal, în lipsa unor probleme medicale sau a unui istoric medical care să sugereze posibilitatea afectării sănătății tale sau a sarcinii, primul control în sarcină se programează la medicul specialist între 6-8 săptămâni de sarcină. Prima consultație prenatală este esențială pentru a efectua un bilanț al stării de sănătate a gravidei, precum și pentru identificarea factorilor de risc în cazul în care aceștia există. Medicul efectuează un control general, va măsura înălțimea, greutatea, tensiunea arterială și ritmul cardiac, va recomanda un set de analize și va elabora un plan de tratament în cazul în care va fi necesar. În funcție de cât timp a trecut de la ultimul consult ginecologic, este posibil ca medicul să recomande un test Papa Nicolau pentru screening în vederea depistării cancerului de col uterin, dar și o examinare a secrețiilor vaginale pentru depistarea infecțiilor și a bacteriilor. Dacă ai deja aceste analize efectuate, recent, în cursul anului, le poți aduce la următoarea ta întâlnire cu medicul obstetrician. Controlul este însoțit de un disconfort redus și va fi completat cu o ecografie transvaginală pentru confirmarea sarcinii. Medicul ginecolog va analiza imagistic de asemenea și uterul, ovarele și trompele uterine. Ecografia este o metodă imagistică pe bază de ultrasunete, considerată sigură, neinvazivă, nu prezintă efecte adverse asupra sarcinii sau gravidei, motiv pentru care reprezintă o investigație foarte importantă pe parcursul sarcinii, în principal pentru că oferă informații care altfel nu ar putea fi obținute despre sănătatea fătului și de asemenea poate fi repetată ori de câte ori este nevoie. Expunerea fătului la ultrasunete trebuie menținută la cel mai scăzut nivel posibil, dar acest nivel trebuie să asigure furnizarea de informații diagnostice de care medicul are nevoie. De asemenea, ecografia are o precizie mare de diagnostic, nu este dureroasă și ajută la estimarea vârstei fătului, examinează inima, picioarele, mâinile fătului, însă și alte organe ale acestuia. Examinează placenta, examinează cordonul umbilical, depistează malformațiile și defectele la naștere, oferă informații despre sexul copilului, iar rezultatele ecografiei se dau pe loc. Acest tip de examinare nu produce iradiere fetală sau malformații și nu prezintă risc de avort spontan. Principalele metode de investigație imagistică utilizate în sarcină sunt reprezentate de către ecografia transvaginală și ecografia transabdominală, deosebit de utile medicului obstetrician datorită capacităților de evaluare și monitorizare a sarcinii în timp real. Atât ecografia transvaginală, utilizată la începutul perioadei de sarcină, cât și cea transabdominală sunt neinvazive și sunt lipsite de riscuri atât pentru mamă cât și pentru produsul de concepție, putând fi repetate de câte ori este necesar. Sarcinile cu evoluție favorabilă sunt monitorizate în mod uzual printr-o ecografie inițială pentru confirmarea prezenței sacului gestațional și ulterior câte o ecografie pentru fiecare trimestru în parte. Scopul primei ecografii este acela de a confirma prezența sarcinii în cavitatea uterină prin observarea sacului gestațional sau a embrionului. Așadar, în funcție de durata amenoreei, prima ecografie poate furniza informații referitoare la localizarea sarcinii, dacă este o sarcină localizată în uter sau o sarcină extrauterină, tipul sarcinii, dacă este o sarcină cu un făt unic sau o sarcină gemelară, datarea sarcinii prin măsurarea lungimii craniocaudale a fătului între 10 și 13 săptămâni, permițând cea mai corectă apreciere a vârstei de gestație și, implicit, a datei probabile a nașterii,
Evolutivitatea sarcinii. Începând cu 5 săptămâni și 3 zile, este posibilă vizualizarea bătăilor cardiace ale embrionului. Se pot surprinde mișcări spontane ale trunchiului embrionului de la 7 săptămâni și ale membrelor de la 9 săptămâni. De asemenea, prin ecografie se pot depista complicații ale sarcinii, anomalii asociate ale organelor genitale, cum ar fi fibroame, malformații uterine sau chisturi ovariene. De asemenea, există situații, cum ar fi paciente cu cicluri menstruale neregulate, în care prima ecografie este cea care contribuie la aflarea vârstei sarcinii. Este ecografia în urma căreia nu se poate greși cu mai mult de 1-2 zile datarea sarcinii și este de preferat ca această ecografie să se realizeze cât mai repede. Pe baza informațiilor obținute din anamneză, examenul clinic și explorările paraclinice, gravida este încadrată în categoria de sarcină fiziologică sau gravidă cu risc obstetrical și va primi recomandări legate de suplimentarea acidului folic, alimentație, activitate fizică, igiena sarcinii, prevenirea afecțiunilor infecțioase, semne de alarmă în sarcină și, de asemenea, se va stabili data următoarei consultații prenatale. Vă mulțumesc pentru că m-ați urmărit și nu uitați să apăsați subscribe, like și clopoțel. O zi bună vă doresc!